s-a dus până în bucătărie să facă cafea și ghicește ce cafea nu mai era și ți-a dus apă. Baby, come into my Hyundai. We fly there to Dubai. I bring you flowers. Zi-mi, hai! Îți plac săracile? Ce producător break la lecții viații mai bine de mult la cap. Deci nu o să zic că sunt cringe pentru că nu vreau să am probleme cu nimeni. Sunt foarte cringe. Și am dat, 4,77 5,45 trească melii, luați-mă. Vin, mă mut cu voi. Sunt unchiul vostru, sunt unchiul la copii ăștia. Să mor 5 milioane. Hooray! Hooray! Uite de NPC, chiar nu fac chiar așa. Wow! Ia cât am unde fi. Skibidi. Copii, căutați Skibidi. Toaleta. No. Spune, n-auzi că-l pun pe Skibidi pe tine, n-auzi? Spune acolo toate replicile, citește. Hai, vezi prompter aici așa, citește. Citește, Mihăiță, că-l pun pe cameramanul pe tine. Hai, mă, la filmare! Treci, Mihăiță, n-auzi? Pune acolo și filmează ia câta cameramanul, că dacă strântesc cu o cameră, te zdruncin de țar ochii din cap. Tu dai seama că copiii poate n-au chef într-o zi să filmeze. Treci, Mihai, n-auzi la Skibidi toile, n-auzi? Puneți paia pe cap să filmăm Skibidi. Hai la Skibidi, n-auzi, Mihăiță? Mami, tati, dar m-am săturat de Skibidi. Ce hai la Skibidi, n-auzi? Nu ești un Skibidi de acum și